Salutare, fraților! Am spus să facem o reacție și ce că văd eu aici, scrie, un băiat s-a răzbunat pe un om că nu i-a dat nu știu ce, n-am văzut. Ok, aoleu, că nu i-a dat bani, ok? Și hai să vedem, mi-a spus și mie cineva și hai să reacționăm la ea, frate. Sunteți pregătiți că eu sunt forța, apăsați, uite, scot butonul de like și l-apăsați în momentul ăsta, uite așa. Sau, dacă în caz nu vă place de mine, iată, dacă apăsați butonul ăsta, uite așa, de like, sunteți cei mai mari youtuber, da? Dacă apăsați butonul ăsta de like, sunteți cei mai mari proști. O să mă faceți proști, dar dacă l-apăsați, cum v-am spus, sunteți cei mai mari forțoși și tot ce vreți, man, cine nu-și dorește să ajungă. Ok, hai să nu mai lungim, pentru că am făcut aici 56 de minute și hai să-i dăm drumul. Bă, fraților, deci a aruncat cu căcat pe el. A, deci da, a avut dreptate, deci nu și-a primit serviciile, așa este reacția mea, da. Hai, cum mai. Da? Nu te cred, bă, fraților, m-am căcat direct. Deci acum dă telefon la poliție. Sunt și eu confuzat, să vedem ce se întâmplă. Deci acum nu o să mai vorbesc până la jumatea clipului, nu, aproape până la jumatea clipului, să vă las să vă uitați. Bă, gaze, apropo, aici nu-mi place de pentru că oamenii care cerșesc, na, nu pot să-i zic că e... Fraților, eu n-am nimic cu ei, adică, lol, sunt niște oameni care vrea și să mănânce și dacă vrei le dai, dacă nu, dacă ai bună voință și dacă îți permite le dai, dar 2 lei, 3 lei ți-i permis sau o merdana ți-i permiți, pentru că nici dacă n-ai nici pe aia, nu ți-i permiți. Dar hai să vorbim. Pe mine chiar nu vorbesc de ei sau ceva. Ok, bine, hai să vedem, hai. Ai zis că las până la jumate, dar prost. Ai zis că las până la jumate, dar eu sunt prost, da, hai. Păi el, ok. Ok. Nu știu ce să spun, dar după fața lui sunt sigur că e nebun. Deci sunt sigur că e nebun. Bă, fraților, acum nu știu ce să cred. Oare o fi adevărat? Eu zic că e adevărat. Hai să vedem mai departe. Până acum a fost creepy.
Să mor tu, că e așa, toată ziua. La Cluj, de unde este, așa nu mă interesează pe mine. Vine și ne face numai probleme pe aici. Tânărul răzbunător s-a ales cu amendă pentru deranjarea liniștii publice, însă tot nu a renunțat la ideea de a scoate de la fostul patron banii munciți prin orice metodă. Bine, guys, cam atât a fost și cu acest videoclip. Nu uitați să dați like. Eu am fost Jean. Pe curând!